Salutare lumea, numele meu este Robert și astăzi o să facem un episod din Cuțiuța cu surprize. Înainte să începem, nu uitați să lăsați voi acolo butonul de like, să vă abonați și să dați un share pe Facebook, m-a ajutat foarte mult. Și începem. Ne luăm să ne facem pâine foarte frumos. Cred că știu, este târziu, n-am și timp, azi n-am avut timp deloc, decât acum puțin timp am. Ca să luăm ca să facem niște pâine. Cu semințele. Deci mai rămân. Foarte bine. Foarte, foarte bine. Deci avem 3 pâini. Mai îmi trebuie una singură. Ceea ce... Așa. Așa. 4,37. Foarte bine. Așa. Ce este așa? Foarte mișto ferma. Nu știu ce să mai construim. Trebuie un chest. Ceea ce trebuie să... Oh, mai... Trebuie copac. Trebuie un chest. Păi da, eu n-am topor. Păi da. Așa, foarte bine mi-ajunge. Așa, foarte bine. Trebuie să mai fac un crafting table. Și să mă duc la căsuță. Bă, ca să nu dureze mult, o să-mi dau game mode. Să nu așteptați atâta timp după mine. Să nu așteptați 100 de ani. Probabil. Game mode 0. Punem aici crafting table-ul. După care mai avem un crafting table, nu contează. După care o să ne facem un chest. Oh, nu mai știu cum se face chest. Așa. M-am... tot. Oh my god. Time set. Ok. Ca să nu vă supărați, o să-mi dau game mode 1. Oh. Game mode 1. Ca să-mi iau. Chiar am nevoie. Așa. Nu vă supărați pe mine. Așa, foarte bine. Ok. Să punem restul în acest chest. Așa, foarte bine. Punem costumul
M-a ajutat foarte mult. Aha, să punem ăsta. Ați văzut. Am ajuns să punem crafting table. Punem aici, nu. Punem aici carnea, aici asta și foarfeca aici, geamurile aici, asta aici, torțele le punem și pe acestea, astea le facem așa, astea așa și asta. Ok. O să facem sabie și multe altele. Prima sabie. Și acum un târnăcop. Și topor, că n-am nevoie de... Stai. Nu contează, o să-l fac așa. Așa? Și să fac din gold ceva. Facem astea foarte puternice. Foarte bine. Ia. Sunt curios dacă mergi. Ok. Asta o să le punem și pe acestea. Aici. Aici. Așa. Și cred că în episodul următor o să facem cu goldul. Să facem armura din gold. Da, și o să facem și din piele. Bun. Cam atât a fost pe astăzi. Sper că v-a plăcut cu cutiuța cu surprize. Eu am fost Robert și bye. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un share pe Facebook. M-ar ajuta foarte mult să vă abonați și să apăsați butonul de like. Dacă nu mai închid. Bine, închid. Sper să apăsați butonul de like. Bye.